Visat să călătorească după o viață de muncă, s-a urcat însă în autocarul care avea să devină mașina morții în Ungaria. O arădeancă de 57 de ani este una dintre cele 6 victime ale accidentului petrecut ieri în țara vecină. Simona Boțoc știe mai multe despre ea. Simona. Femeia avea 57 de ani, era pensionară și plecase în vacanță împreună cu o prietenă. Foștii ei colegi de la un liceu arădean unde lucrase ca secretară povestesc despre ea că își dorise foarte mult ca atunci când va ajunge la pensie să călătorească. A fost însă pasiunea care i-a dus sfârșitul. S-a așezat pe al treilea scaun din spatele șoferului și a fost pulberat în momentul impactului. Prietena ei a fost și ea grav rănită, dar acum este în stare stabilă. Vă reamintim, 6 persoane și-au pierdut viața și alte 27 au fost rănite după ce autocarul românesc ce trebuia să ajungă în Spania a intrat pe contrasens pe teritoriul Ungariei și s-a izbit frontal de un tir care venea din Slovenia. Mulțumesc pentru informații, Simona. Și au transformat